spate. Filmezi și în căruță cât e. Băi, prima oară filmează în căruță. Da. Și pe mine. Da, că... Filmează roata. Da, așa. Dar acesta o să plece cu tracțiune. Chiar dacă ceilalți încă nu este bun, Are 2,20 m căruța. Haide. hai. Acule! Ame! Hai! Mă, că nu-l dăm acele. Stai să treci eu pe partea asta. Stai să trec pe partea asta. Haide! Hai! Hai! Chip! Hai! Iar nația mătii, hai! Mântul mătii, hai! Bă, nu mai urlam așa. Hai! Hai! Chip! Nația mătii! Nația mătii, băi! Hai! Băi, de roata de suflată, mă! E roata pe pane, mă! Puii mei! Stai așa. Stau așa. Să iau o piatră, o pun la roată. Ce piatră să pui la roată, mă? Să te pui ăsta piatră la roată. Ăsta ține. Hai! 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 Haide, băi! Hai! Hai! Nația mătii! Hai! Hai! Lasă-l, mai lasă-l puțin, că e pleacă. Hai să mai stăm. Nu mai are spume la film. Nu mai are spume la film. Hai! Ia uite-l cu s-a lăsat din nou cu a, cred că s-a spart roata, să-mi bat cu el. Nu s-a spart, mă. S-a spart roata, uite, nu s-a spart. Bă, da, mă, ia uite, e pe pane, ia uite. Da, nu s-a spart. Bă, că ești prost, e pe pane, ia uite, s-a spart. Să vedem dacă pleacă, hai! Hai, spune-le, dă-te la loc. Hai! Ie, hai! Ie, hai! Haide! Ie, hai! Ie, hai! Hai, hai! Hai! Dar nația mătii, când mă zuit eu? Hai! Hai! Haide, băi! Ie! Nația mătii, hai! Ie, hai! Ie, rău, hai! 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 Ie, hai! Hai! Ne duce la canal. Hai! Oh! Lasă-mă! Lasă-mă! Hai! Haide, băi! Haide, mă! Hai! Ie, hai! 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 Mai lasă-l un pic, mai lasă-l un pic. Lasă-l, mă! Să-l ăsta cu ăsta cu mă! Hai, mă! Stai așa. Hai, mă, n-auzi! Ia-l pe partea aia. Ia-l pe partea aia. Să filmez eu de aici. Oh! Alexei! Haide, mă, am zis, băi! Haide, măi! Uite! Uite, mă! Tira coaja, mă, tiră-te în căruța, mă! Hai! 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 Hai, mă! Ia, mă, la tine, mă! Hai mai, că și de aici. Hei! Hai mai, că și de aici. Hei, până! Oh! Joacă aia! Acolo! Dă-l mai pas! Vine! Dă-l în joacă!
Vii, hai! Vii! Tu asta, mă? Vii, hai! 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 Rarnația, mătii! Hai, ți-am zis! Hai! Tip! Tu asta, bă! Ho! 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 Pot? Am o pe partea asta. Da, așa. Văd ăștia cât am pus pe căruță. Am asta o șterge, domnul papucine. Pe Bibi, mă. Stai așa. Mamă, Atinge suia, nu dă pământul. n-atinge-o. Ha, mă, iară. Haide! Hai, fiule! Hai, Dane! Haide, măi! Hu! Dipilor, nația, mătii! Hai! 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 Ar corta naiba! Hai la canal! Ha, gata, aici. Lasă-mă! Mai lasă-l, mă! Hai, păi, eu merg pe jos. Hai, măi! Se te încărță, marică, la el. Uite, mă, ce e? Da, groapa aia. Haide! Haide, mă! Haide, mă! Te la soarta, hai! Uite, uite, groapa, mă! Wow! Hai țupa, hai țupa! Dă-i lui Alex! Lasă-l, dai lui Alex! Hai, mă, să groapa el! Hai, dă-te la loc, zi-l! Zi la loc, zi la loc! Zi la loc, mă! Zi la loc! Zi, hai la loc! Zi, hai la loc! Zi! Wow! Am vreo cu asta, ce nu? Hai, poate să mănâncă ăla. Uite-l, bă, transpira fleșcă. Da, e... Hai, băi! Hai, băi! Hai, băi! Hai! Hai! Arnația, mătii! Hai țupa, hai țupa! Gata, hai, se te încărță, că merg eu. Oprește-l, mă! Stai, mă, să plice acelea. Hai! Și gata, se te mă încărță, vezi? Hai, băi! La sorta, n-ai! Dă la mine, dă la mine! Stai, să merg eu puțin din față. Dă la mine, dă la mine! Dă-l încoace! Dă-l